Primarul Sucevei, Ion Lungu, a anunțat pe o rețea de socializare că municipalitatea va acorda în anul 2021 suma de 1 milion de lei catedralei din Suceava pentru continuarea lucrărilor de pictură. Anunțul a fost făcut pe 25 decembrie. Cu ocazia marii sărbători a nașterii Domnului, am participat astăzi la hramul catedralei din Suceava. Municipalitatea suceveană a acordat în acest an suma de 1 milion de lei pentru lucrările de pictură și intenționăm ca anul viitor să acordăm aceeași sumă pentru continuarea lucrărilor, susține primarul Sucevei. La slujba organizată la Catedrala din Suceava a participat și edilul Ion Lungu. Aceasta a fost oficiată de un sobor de preoți în frunte cu preasfinția sa Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. A fost o slujbă arhierească înălțătoare. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, ocrotește orașul nostru în aceste momente grele. Doamne ajută, a declarat Ion Lungu.